10 minute, 9 minute din această partidă. A fost puțin fault acolo, dar nu. Pași, pași, pași. Nu mai avea spațiu, nu mai avea spațiu. 2 minute eliminare, clar. Da, nici nu cape discuție aici. Resemnată. Pavlovska. E a treia eliminare. Caragioasă. Faza, în general. 2 minute de superioritate, 5 minute în plus, 5 minute pe tabelă, cu 9 minute, 8 minute și jumătate din meci. Tot ea se duce, dar scoate portarul aici. Scoate portarul, mingea sare în afara terenului, în aut se duce mingea asta. Damian poate prea asigură pe ea că e aruncare ușoară, că e faza rezolvată. Da, 9 metri. S-a dus cam în adversar. A încercat să-și mărească unghiul. Alexia Niță, jucătoarea de la Zalău. Damian, acolo e spațiu mare. Aruncarea pe lângă poartă de acolo. Ce de aruncare de... Am impresia că a închis ochii. Stan. Ana Martina Stan, jucătoare de la Șepși. Și ea 18 ani. E a noastră, mingea. Alt gol de la distanță, nu. Nu. Au mai redus indiferența asta, dar sigur că și pe fundul schimbărilor pe care le-a făcut Ovidiu Mihailă și pe fundul oboselii, că ritmul a fost bun. Pentru un meci amical, naționale de tineret, de alergat s-a alergat. Au tratat serios meciul ăsta. Cade cu mingea, n-a fost fault. N-a reușit să paseze, n-a reușit să dribleze. A pierdut-o. Șerban în centru, Damian. Oh. Asta da. Avem ceva. Avem ceva perspective. Jucătoare de perspectivă. Și Șerban, clar, una dintre ele. Și Corona are perspective. Acum, asigur că se mai întâmplă transferuri. Mai pleacă, mai vin. Dar în continuare avem cluburi care nu fac altceva decât să se uite în străinătate, peste graniță, atunci când vor să aducă o jucătoare. Da, asta e altă discuție. Deși ceva talent se vede clar că avem și noi la echipa asta națională de tineret, la junioare, crescute bine, crescute cum trebuie, pot face performanță. Da, e bine că lasă aici, lasă jocul să continue. Pentru cursivitate și pentru corectitudine până undeva, chiar dacă e gol marcat de adversara noastră. Da. Așa e corect. Oh, ce frumos, dă, ce braț! Bate mingea, deși putea să o facă direct, să dea direct la poartă, fără să mai dribleze. Da, braț adevărat. Braț bun. Braț bun. Cinci minute, 4 minute și jumătate din
din această partidă. Scapă mingea, bine, pasa a fost dată undeva în genunchi. Nu. Se duce, dar se duce aproape de portar. Se duce prea aproape de portar. Cred că aceasta este o cauză. A vrut să dea gol. Zmiany. Juros na tą zmiana. Na prawe rozegranie, zimna wejdziesz. Dobrze? Znają się zmienić. Dobra? Na to. Gramy twój bieg. Pierwsza akcja. Twój bieg, dobra? Biegamy i rozszerzamy. Szukajcie gry na zewnątrz. Na zewnątrz. Po piłkę do środka i na zewnątrz szukaj. Przełożenia jak dojdzie. Na prawym rozegraniu zmieniasz się z Mary w obronie. Dawać. Dawać laski! Îți închizi singură unghiul când vii atât de aproape de portar. 28-22, 5 minute, 4 minute și ceva din acest meci pe care România îl va câștiga clar. A fost diferență și mai mare. Patru minute acum, 6 goluri diferență, este atacul Poloniei. No, cade iar cu mingea. No. Nu mă așteptam să scadă chiar așa mult jocul Poloniei și aici o improvizație. Se grăbesc, chiar n-avea rost să se grăbească. E tentant, e adevărat, când vezi o colegă bine demarcată. Atenție, faul de eliminare asta. Asta e faul de eliminare, cred. A căzut rău, e adevărat că a și căzut rău, dar împinsă în aer fiind ușor de dezechilibrat și cade rău. Cade rău. Da, e de eliminare asta, mi-e greu să cred că scapă. Da, eliminată, repet, Ciubotariu Mioara. Mâine, ziua ei de naștere. Handbalista de la CSM și România în inferioritate în acest interval de 2 minute. Cu 3 minute și jumătate rămase din meci. Multe eliminări totuși, multe eliminări și într-o parte și în cealaltă. Cu om în plus, sigur, era și ceva apărare semicerc acolo, dar au lăsat jocul să continue. 28-23. Revine de data asta de pe bancă, am impresia. Damian nu mai odihnește la faza asta de apărare, cumva. Cu Șerban aici în interstânga, dar vor schimba, clar. Ce s-a dat aici? Fault în atac, cred că poarta e goală. Poarta este goală. E și relaxarea asta pe final de meci. Acum și om în plus. 28-24, un minut de inferioritate și iată 2 minute și jumătate din meci. Un meci de încălzire, de antrenament, de pregătire, ceea ce e și scopul unui joc amical. Au fost cam mulți pași aici. Așa mi s-a părut. Golul este validat până la urmă. E posibil să mă fi înșelat eu. Nu vedem decât finalul acestei acțiuni, dar vedem o jucătoare cu calități, clar. Șerban și Damian au fost cele mai bune handbaliste, nu doar pentru că au marcat cele mai multe goluri. Și a văzut în jocul lor atitudine, încredere, curaj. Și aici fault în atac. Ok. Ce lupte se dau acolo pe semicerc acum când a mai rămas un minut și jumătate. Da, s-a văzut mai devreme. S-a văzut mai devreme. Bine, le-a dat afară pe amândouă? Le-a dat afară pe amândouă, da. Probabil că a fost o tragere, o ținere. Jucătoarea noastră a reacționat.
S-a văzut acolo, chiar dacă mingea era în altă parte. Adevărat că asta este treaba arbitrului de lângă poartă. Iarăși o jucătoare cu 3 eliminări de la Naționala Poloniei. A venit din semicerc, în sfârșit sunt multe stângăcii așa pe final de meci. Să punem și pe seama oboselii. Meciul e jucat. A fost diferență și de 8 goluri, repet. 7-8 goluri, cea mai mare diferență, nu că ar conta. Ultimul minut. Ambele echipe cu jucătoare eliminată. Sigur că Polonia poate să scoată portarul acum. Fault. Fault. Oricum, în prima repriză, România a dat 18 goluri, doar 11 în cea de-a doua. Aici se dă aruncare de la 7 metri, cronometrul este oprit acum, ceea ce înseamnă că vom mai avea și noi un atac. Scorul pauzei a fost 18-13. Florentina Roșu în poartă. Portar și ea la Rapid. N-are nicio șansă în fața acestei aruncări de la 7 metri. Zimnița Jujana 29-25. Și în final de meci, cu România în atac, scoate portarul? Deocamdată nu. Văd că nu. Ia time-out. Ok. Bine, trebuie antrenate și astea pe final de meci. Cumva. 15 secunde, 14. Important, nu riscăm nimic. Rămâi în poartă, rămânem cu poartă, da? Și jucăm 5-5. Nu intrați imediat, dăm un rând de pas, rămânem în atac. Am înțeles? Deschide larg, dați-i spațiu de 1-1, nu pleca cu dribbling în mână. Nici dacă face pressing, e în fața. Dacă stă retrasă și ajunge mingea la tine, unul contra unul dribbling și am sărit în culoar. Fenta tu aici dacă vrei. Am înțeles? Răbdare, gol! Când a plecat pe acțiune, celelalte repliere. Haide! Haide! România! Ultimele secunde ale acestei partide, da, atacă fără să scoată portarul, având jucătoare eliminată și se duce cu mingea până în poartă. Mai sunt câteva secunde, cred că nu mai e timp. Schimbă prefixul, adică terminăm 30-25 și după calculul meu 10 goluri marcate de Teodora Damian. Se termină această partidă la 5 goluri diferență, deci bun de pregătire, că ăsta este și scopul, mai ales pentru un antrenor. El trebuie să tragă concluziile, să analizeze ce a fost aici bun în această partidă și de moral, bineînțeles. O victorie în fața Poloniei până la urmă la 5 goluri diferență, repet, în perspectiva, în pregătirea campionatului european din această vară, unde clar că lucrurile vor sta cu totul și cu totul altfel. Mulțumim pentru atenție, mulțumim că ați fost alături de noi. România, Polonia sub 19 ani, handbal feminin 30-25. Rămâneți pe TVR Sport. Toate bune!